Salut! Eu sunt Alin Zvâncă și azi vom vorbi despre ce se află... Și azi vom vorbi despre ce se află în rucsacul meu cu gear, cu aparatură în momentul când plec undeva și ce mi-au cu mine. Înainte de asta, nu uitați la 1000 de abonați. Când strângem, facem 1000 de abonați, fac un giveaway destul de mare. Nu uitați, dați un subscribe, pentru că atunci când o să ne strângem 1000, probabil o să începe pe la 800, că de la 800 la 1000 sigur o să ne strângem destul de rapid când o să vedeți ce fac giveaway. Dar... vă zic de pe acum, o să fie ceva super tare. Și nu uitați de codul de la Quick Mobile, Quick506. Și acum hai cu intro și să trecem la video și ce se află în rucsacul meu. Pa! Sincer, nu mai știu de la ce firmă e rucsacul ăsta, dar veți găsi link în descriere, îl puteți cumpăra, pentru că mie mi se pare un rucsac genial și țin minte că a avut un preț la fel de genial. Adică este ieftin și își face foarte, foarte bine treaba, mai ales că poate fi compartimentat. Bun, hai să vă arăt, să trecem la treabă. Vom începe cu ce am în buzunarul mare, mă rog, în compartimentarea ghiozdanului. Avem un fel următor, o grămadă de chestii. Bun. Prima dată când te uiți în rucsacul meu, poți vedea microfonul pe care îl folosesc eu. Este un microfon nou. Prima dată foloseam un Boya MM1. Acum am un Boya, tot Boya, pentru că sunt produse foarte bune și la prețuri super, super accesibile. Este un microfon Boya VM ceva 190P. O să las complet noile lui, nu-l puteți lua în descriere, are denumire super ciudată. Dar este un microfon tip super cardioid. Pick-up pattern-ul lui este super cardioid, adică preia strict din față sunetul și ignoră aproape complet ce se află în jur și mai ales în spate. Așa că este un microfon extraordinar pentru vlogging afară, pentru vlog. Și pe el avem un dead cat, chestia asta pufoasă care anulează sau reduce complet zgomotul făcut de vânt. Când suflă vântul microfon, reduce foarte mult din zgomotul pe care îl face vântul, așa că te poți auzi mult, mult mai bine folosind acest dead cat, șoarec sau cum vreți voi să-i spuneți, pufoșenia asta. În continuare, în geantă mai am două lumini. V-am spus despre luminile astea în momentul în care am făcut video, cum să-ți faci vlog cu telefonul, cum să-ți faci un setup super, super ieftin cu telefonul, dacă nu vă aduceți aminte clipul sau dacă nu l-ați văzut, îl aveți aici în card, puteți să vă uitați acum, pentru că și acolo am menționat câteva chestii super mișto și foarte ușor de făcut dacă vrei să faci login cu telefonul. Dar în același clip am menționat și despre aceste lumini. Sunt lumini cu 64 de LED-uri, parcă da, 36 de LED-uri, Alin, matematică. 36 de LED-uri. Asta este o lumină simplă, iar pe asta am pus puțin, asta puteți face și voi acasă dacă aveți o lumină și vreți să aibă lumină mai caldă, pentru că lumina asta are lumină destul de rece. Am luat și am dat cu un marker portocaliu pe deasupra plasticului și în momentul de față este o lumină mult, mult mai caldă față de cea din dreapta mea, care este mai rece. Cred că se poate, sper că se poate vedea diferența. Depinde de situație, în momentul în care filmez, depinde de situație dacă vreau o lumină mai caldă sau mai rece, sau poate chiar vreau să le combin, să pun două lumini, gen așa, să bată una caldă, una rece, să fie una caldă, una rece. Parcă era un proverb românesc așa, nu? Poți să te joci cu lumile astea și arată super bine. Următoarele chestii, sau de fapt următoarea chestie, este aparatul pe care îl folosesc, este main drive-ul meu, îl folosesc la fiecare video și la fiecare vlog. Până acum mi se pare un aparat excelent, am mai menționat cred că de el, este un Lumix, da, am mai menționat când am făcut diferența între ăsta și un iPhone XS. Aparatul este genial, este un Lumix G7, are ecran complet articulat, poate fi rotit în orice direcție și ajută foarte mult în momentul în care vrei să faci vlogging, să te vezi, să vezi pe ecran exact ce vede camera. Ecranul este destul de micuț, dar de cât deloc este mult, mult mai bine, măcar să vezi dacă ești în cadru și câteva idei dacă ești în focus sau nu. Aparatul registrează 4K la 24 și 30 de cadre pe secundă, ceea ce mi se pare absolut incredibil. Pe aparat, obiectivul pe care eu sincer îl ador este un obiectiv Micro Four Thirds, adică de senzor tip Micro Four Thirds, și este un obiectiv de la Sigma de 14mm diafragmă 1.4. Bine, luând în calcul faptul că este senzor atât de mic, MFT-ul va avea 2 crop factor, 2 ori crop factor, asta înseamnă că acești 14mm se transformă undeva la 28. Da, acum mi-e și matematica. Da, deci este cumva echivalentul a 28mm pe o cameră full frame, adică este destul de wide și diafragmă de f1.4, ceea ce este senzațional. Fantastic. Atât camera cât și obiectivul le găsiți pe F64. Prietenii mei de la F64 știu ce au, știu foarte bine cu ce se mănâncă fotografia și videografia, așa că mergeți acolo și găsiți tot ceea ce vi se pare că se potrivește stilului vostru. În continuare, în cutia asta am un filtru ND variabil. ND vine de la Neutral Density. Este un filtru care, din punctul meu de vedere, face minuni, mai ales că l-am luat pe roșu. Dacă vă întrebați ce este partea neagră, eu am luat filtru pe 77mm. Am luat un filtru mai mare ca diametru, pentru că astfel, dacă eu îmi voi lua mai multe obiective care au diametru la lentilă
în afară mai mic, eu pot folosi adaptoare pentru a monta filtrul direct pe obiectiv. Așadar, am un adaptor de la 77mm la 64 și pot monta filtrul ăsta super ușor pe cameră și ajută foarte mult, dar o să vorbim despre filtre ND mai încolo, pentru că trebuie un video dedicat pentru asta. În continuare, mai am un obiectiv. Ăsta este un Lumix de 12 până la 60mm. Într-adevăr, are diafragma de 3.5, diafragma clasică pe care o poate avea un obiectiv de obicei. Este obiectivul care a venit cu aparatul, dar este incredibil de wide. Mie mi se pare un super obiectiv ăsta, este micuț, super ușor. Dacă vrei să faci poze sau dacă vrei să faci un vlog în care să prinzi mai mulți oameni, să prinzi în cadru mai mulți oameni, ăsta te poate ajuta foarte mult. 12 până la 60mm, mai ales care și zoom-ul este un obiectiv, o bomboană de obiectiv, aș putea spune. În continuare, avem trepiedul pe care eu îl ador. Este un trepied de la Manfrotto. Este destul de mic, dar este foarte ușor de ținut în mână. Este din ceva, e un plastic, dar destul de dur. Are cap mobil cu bilă. Și tot ce trebuie să faci pentru a putea mișca bila este să apeși pe butonul roșu de aici, a ții apăsa și în momentul de față bila devine mobilă, tu odată ce ai terminat ai dat drumul și devine super fix și poți folosi ăsta. Băi, cred că e lemn, cum se aude? Serios că sună lemn. Nu știu din ce e făcut, este incredibil. Manfrotto, o să las link în descriere. De fapt, la toate produsele astea o să las link în descriere, le puteți lua, pentru că sunt niște chestii super, super faine și care vă ajută. După cum puteți vedea, rucsacul ăsta este incredibil din punct de vedere al compartimentării. Sunt o grămadă de pernițe de astea roșii cu sky între ele și le poți muta cum vrei tu și poți să pui fiecare chestie unde vrei tu. Atât timp cât ai loc și pentru aparat și pentru microfon și pentru așa, ai și chestii mărunte, ajunge și la alea mai încolo, că sunt și foarte multe buzunare. Următoarea chestie fără de care eu n-aș pleca nicăieri este gimbalul meu. Gimbal 2 de la Feiyutech, am făcut și un video despre el, este un gimbal absolut incredibil, oferă o grămadă de posibilități la un preț super, super mic, eu îl luasem la 350 de lei, parcă o să las link și la el în descriere, oferă o stabilizare și o mobilitate pentru telefon, plus că poate fi folosit și ca selfie stick, dacă mă aduceți aminte, incredibil, este ceva incredibil și ca baterie externă chiar, pentru că poți încărca telefonul de la ăsta, n-ai cum să pleci fără așa ceva undeva. În continuare, am un suport pentru telefon, pentru că dacă vreau să fac vlogging rapid cu telefonul, poate nu mai am baterie la cameră sau ceva, folosesc ăsta, îmi pun telefonul, l-am montat pe trepied și gata. Pot să fac vlog foarte rapid cu telefonul, ce-i drept, nu o să am calitatea audio foarte mare, dar ultima chestie pe care o am aici este brațul L, despre care v-am povestit și în videoclipul cu vlogging despre telefon. Acolo poate fi folosit mult mai bine în situațiile alea, dar mă ajută și aici, mai ales dacă eu vreau la camera pe care v-am arătat-o, să pun camera, să pun lumini și microfon. E același lucru, exact ca și la telefon, și asta vine cu mine de fiecare dată, deci e acolo. În continuare, mai avem un buzunar aici mare în care am încărcătorul de la cameră, bineînțeles, încărcătorul pentru baterie, este un must have. Cu toate că încă n-am două baterii, încă nu folosesc două baterii pentru cameră, urmează să o cumpăr și pe a doua, pentru că până acum nu mi s-a întâmplat, sincer, nu mi s-a întâmplat să am nevoie de baterie și să moară exact atunci când am nevoie. Dar, cine știe, așa că mai bine o să fac rost de încă o baterie, să fiu sigur. Și vorbind de baterii, mereu vin cu mine niște baterii de tip AA. Cred că aveam pe undeva și de alea mai subțiri, tip AA. Bun, hai să deschidem și următorul buzunar. Avem în felul următor, avem un buzunar mare tip plus aici și niște buzunarele mai mici jos. Aici am așa, în formă de pix, este un fel de penson, este un curățător de fapt de lentile slash sensor. Mi se pare super comod de a avea în forma asta, în formă de pix. Pe partea asta avem un puf, un pămătuf ceva pentru a curăța foarte atent senzorul sau lentila. Iar pe partea asta la altă, dacă scot capacul, e un fel de spray, genul ăla pe care îl folosești ca să ștergi ochelare sau lentile sau genul ăla de spray. Ați înțeles. Tot în buzunarul cu kitul de curățare a lentilor și a senzorului mai am niște sârmulițe care ajută destul de mult, credeți-mă, sunt sârme de alea pe care le-am colecționat de la diferite produse. Sunt sârme de alea care sunt foarte maleabile și poți lega ușor anumite cabluri. Dacă am nevoie să-mi prind cablul la microfon cumva sau să montez niște chestii, nu știu, poate lumine, vreau să le leg de ceva, ajută foarte mult, este, eu zic că e necesar să ai așa ceva la tine sau un fel de elastice, cu toate că sunt astea sunt mai dure decât un elastic, elasticul te poți aștepta de la el să pocnească oricând. Următorul buzunar, în cazul în care vreau să fac vlogging cu telefonul sau nu mai am baterie la cameră și trebuie să fac vlogging cu telefonul, am adaptorul de la Apple împreună cu un alt fel de adaptor prin care pot să și încarc, să și ascult muzică în același timp pe care îl pot pune în iPhone, pentru că, cum am zis și într-un alt video, Apple
De ce? Și în al treilea buzunar avem în felul următor. Am un cablu de înlocuit pentru microfon în cazul în care îl accedează sau, Doamne ferește, se rupe sau pățește ceva. Am un cablu de înlocuit pentru microfon și încă un cablu, o extensie de cablu. De fapt, dacă eu vreau să, dacă vreau să fac vlogging, pun camera la mai distanță sau ceva, sau nu știu, poate ajung într-un loc unde mi se văd o chestie super interesantă și vreau să iau microfonul cu mine, dar camera nu poate ajunge. Nu contează, orice fel de situație, am o extensie de cablu de mufă jack, cu mufă jack, extensie de cablu cu mufă jack, pe care aș putea să-l leg acum folosind două sărmulițe de care v-am zis mai devreme. Așa că, indiferent de situație, ești complet acoperit. Bun, în buzunarul plasă de sus avem în felul următor. L-am închis în loc să-l deschid. Am două cleme și plănuiesc să-mi cumpăr mai multe. Sunt un fel de cleme cârlii, sunt destul de puternice, foarte puternice aș putea spune. Și dacă vrei să prinzi ceva de altceva, sunt super folositoare. Dacă vrei să prinzi o pânză sau ceva, dacă vrei să prinzi un backdrop, ele se pot prinde de absolut orice și te pot ajuta în diferite situații, așa că e bine să le ai acolo cu tine. Nu se știe absolut, poți să fii în fel și fel de situații și poate nu neapărat în fotografii, videografii, te pot ajuta în viața reală. Cine știe unde ajungi, chiar ai nevoie de o clemă. Așa că, plus și super ieftin, 5-6 lei una de asta, sunt variantele mici. Și tot în buzunarul ăsta avem două carduri de memorie, cred că unul de 32 și unul de 64. Mereu trebuie să ai cardul de memorie. Nu știi unde te duci, nu știi ce filmezi, ce posibilități ai de a filma, poți să rămâi fără, mai ales dacă nu ai un laptop la tine unde să-ți transferi rapid videourile, poți să rămâi fără spațiu de stocare, așa că e bine să ai niște carduri de memorie la tine. Și cam asta e toată treaba, cam asta am eu. Deocamdată o să evolueze, bineînțeles că o să evolueze, atât camera, poate și accesoriile o să evolueze din tot kitul ăsta meu, din tot gear bag-ul pe care l-am și îl port cu mine în momentul în care plec undeva, dar deocamdată am tot ce am nevoie. Nu pot să zic că îmi lipsește ceva, nu pot să zic că am fost undeva și să am nevoie de ceva și să nu am. Este acolo, e super, super tare și vă recomand, puteți vă inspirați, chiar vă rog să vă inspirați din tot ce am eu aici, poate veniți și cu idei, dacă voi aveți altceva, chiar, dacă voi aveți alte chestii în rucsacul vostru în momentul în care mergeți, faceți vlogging sau filmați ceva sau fotografiați ceva, puteți să-mi lăsați în comentarii ca să mă inspir și eu de la voi. Poate îmi lipsește ceva și eu nu mi-am dat seama. Chiar ar fi ok să colaborăm și să vorbim, pentru că suntem o comunitate și vă mulțumesc tare, tare mult. Nu uitați să dați un like, un share. Bă, share-ul ăla. Acum cred că am să țin o teorie despre share, pentru că nu foarte multe lume dă share. Ce drept, prietenii, amici îmi dau share, dar majoritatea nu și poate mă faceți voi să înțeleg de ce. De ce lumea nu dă share? Adică până acum am doar feedback pozitiv la video, chiar nu înțeleg. Adică de ce nu ai dat share la un video care e cotat destul de pozitiv? Nu cred că să înțeleg vreodată rețelele astea sociale. Tuturor celor care dați share, vă mulțumesc tare mult. Like, share, subscribe și la subscribe. Fuh! Clopoțelul ăla. Băi, clopoțelul ăla chiar e important acolo, nu vorbesc prostii. Chiar este super important pentru că așa primiți voi notificările și puteți fi primii care văd video și lăsați primii comentariu. Cine lasă primul comentariu? În care scrie primul aici. Primul. Ok, și acum chiar dacă nu este un video de unboxing, de fapt este cumva... Este un fel de unboxing, am putea spune, și un pic de review, dar o să-i fac și un b-roll, pentru că gadgeturile de aici sunt destul de faine. Hai să facem un b-roll la rucsacul ăsta și după aceea ne vedem în episoadele următoare, în video-urile următoare, o să urmez niște chestii super interesante, nu uitați de giveaway 1K, bă, mulțumesc, pa!